mi-ați zis, deci mi-ați... Fatality. Dar nu e rău! Dă-te așa, Cipriane, să nu fii în cadru. Ciocanii dau acum apă. Le pun sus aici și mă pun aici. Foară, dar chiar a plecat fraierul, mă. Nu mai e. Bă! Să moară, Danule! Bă! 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 Moș Crăciun cu plete de-albe a sosit. Deci, eu te întreb dacă am fost adoptat. Tu trebuie să răspunzi. Da? Tu, dar este și le ieși și le numeri așa câte unul și îmi zice exact câte am. Cred că să stau o săptămână pe număr elasticele. Păi vezi? Păi vezi?